Continuă acțiunile de dezinsecție și de ratizare pe raza municipiului Satu Mare. Până în data de 19 aprilie vor fi acoperite toate spațiile verzi afectate. Cea de-a doua etapă constă în dezinsecția împotriva țânțarilor, care se va desfășura la sol în zonele verzi din municipiu, precum și prin aviotratament, care va avea loc în perioada 5-23 mai. Pentru eficientizarea acțiunii de dezinsecție generală, aceasta se va repeta în perioada 14-31 iulie. Totodată va avea loc acțiunea de deratizare, care se va desfășura într-o singură etapă în perioada 2-15 iunie, în jurul punctelor gospodărești, precum și în zonele infestate. Apel la populație să evite acele zone, în special cu copiii, să nu meargă să stea pe spațiu verde și copiii să intre în contact cu acele substanțe.